La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2 și 3. Ok, suntem deja toți trei. Mhm. Minunat. Ne ridicăm la 3 frecvențe și nivelul energetic până la maximum posibil. 1, 2 și 3. Cum o găsești pe Ioana? Bine, dansează foarte mult. Se îmbracă, se dezbracă, se joacă cu energiile. Experimentează. Da, Își caută cea mai optimă formă de a se manifesta. da, exact. Care este nivelul de alchimizare în urma sesiunii pe care a avut-o? Zice că mai are pe unele lucruri, pe unele aspecte, au început proiecte mai mari care durează și 10 ani în viața ei. Din rotiție în rotiție și-au pornit lucruri mai mari. Pe partea la început de drum, dar pe partea la sfârșit de drum. Care e, din care cauză ea este acum un pic curioasă? Ce ar plăcea să se ocupe? Sau se uită la planurile maxime un pic detașată? Nu le vizualizează bine conturul? Partea subliminală sau mintea te referi? Mintea. Da, nu, ceea ce simte impulsul de la partea subliminală, că este ceva nou, ea simte mintea anticiparea și ea ca o comandă cumva să caute, ca și cum e într-o căutare, dar căutarea ei de fapt este o deschidere, este o curiozitate, este un entuziasm clădit de ceea ce vine. Cumva asta este un început de drum, un ciclu. Și atunci astea sunt ingredientele unui început de ciclu, mai ales că este vorba de liber arbitru. Toate procesele au loc normal de Da. alchimizare. Mhm. Minunat. E important ca ea să-și menține entuziasmul, adică să permită să fie liber, să permită energia să tot vină, să nu aibă așteptare la ceea ce ajunge ca un fier, fiindcă acel fier este menit de fapt să aducă mult mai mult. Nu știe acum și nu-i treaba minții să știe cum o să deruleze, ci pur și simplu să simtă, să facă ceea ce e mai bun din ceea ce este atunci. I-am spus părții conștiente până a se începe sesiunea despre scopul meu de a mă realiza în toate rolurile pe care le jucăm în viața noastră. Este corect și pentru ea ceea ce am spus? O parte, da, este un sfat, este un exemplu, un lucru, o discuție din care fiecare trage foloase. Bine. Cristina, la 3, o invităm în fața noastră pe Andreea. 1, 2, 3. Mhm. Cum se prezintă? Mm. Este cu o entitate, un câine, cere pe ăla cu două capete din iad, cerebeus, e un câine cu două capete, care ia
îl călărește, stă, îl mânuiește. Are Alexa în mâna ei. Ioana îi poate transmite mesajul legat de scopul sesiunii de astăzi. Ok, arată în paralel sesiunea Cu soțul soțului, ei, da. da, și arată și sesiunea ei. Cum lucrăm? Zice, îi întreabă dacă e interesată. Zice că da, numai că pentru asta trebuie să coboră de pe câine, o coborât și a dat și jos coarnele, ca și cum avea ceva pe cap din două coarne, care nu erau ale ei. Mhm. Zice așa, fără ele putem să vorbim ca de la egal la egal. Că nu este vorba de un lucru în fizic, ci este vorba de un lucru în metafizic și cumva ea acționează cu acele coarne și acea entitate în fizic când vine vorba de gestionare. Aici e nevoie de ea ca parte subliminală. Putem lucra pentru ea în sesiunea de astăzi și de numele ei. Da, nu știu exact la ce ne referim noi că lucrăm, dar da, sunt lucruri pe care ea nu și le amintește. Simte blocajul că nu poate să ducă mai încolo de 8 vieți. Vede anumite energii, entități pe lângă demoni foarte mulți, gestionează demoni mulți, reptilieni, dracu reptilieni, tot sistemul mm, autoritar este făcut de entități. E obișnuită să colaboreze cu ele, dar din cauza că cumva activează pe meseria ei. Am făcut-o curioasă pe meseria ei să Mhm. cerceteze. Oricum, vom oferi toată informația de care are nevoie și poate lua decizia doar ea împreună cu noi. Putem Da, lucra da, avem acord. bine. Bine. Cristina, mai întâi scanează frecvența reprezentanților luminilor întunecate inferioare la Andreea, la 3, 1, 2 și 3. Ok, 3850 de entități care au fost în contact de la începutul ei planetă până acum. În momentul de față, în câmp este doar câinele, implantul ăsta pe care îl avea, mare anumite ustensile pe care le poartă, să-și impună autoritatea tot de la dracul reptilieni. Este o forță draco-reptiliană în spate, dar nu arată ca draco-reptilienii dinozauri, ci mai mult ca taurul, cabal. Cabal. Mhm. Este în conlucrare cu acest câine, Da, el a dat bal Bal. să-l folosească. Balul controlează prin intermediul acestui câine. Ea susține că e invers. Că ea îl mănuiește, ea îl călărește, da? Da. Deci că da, am contract cu înțelegere cu bal. Cristina, mergem la distanța de o lună în trecutul ei, pe tine te în trecutul ei. 1, 2, 3. Scanează aici frecvența reprezentanților lumilor întunecate inferioare
Andreea, 1, 2, 3. Ok, la muncă care este cu patru dracuri reptilieni în bal, cere câinele și diferite mantide. 3. Depinde cumva acei dracuri reptilieni, parcă fac și ei de serviciu. O fac și ei cu schimbul. Ăsta secții, Însă ăsta, secții. Mhm. da, contract colectiv, Contract colectiv. da. Cumva depinde de dimensiunea lor, de gradul, de ce vor să energii să scoată, ai nevoie de tot sau de unul. Așa, și cu mantidele și piele, și de ele are nevoie secția și sistemul. El acționează pe energia sexuală, care este din plin alături de violență, alături de energiile chakrei întâi, care lucrează ei cu frica, cu siguranța, și cu a doua și a treia, cumva cele trei chakre. Cristina, cum se manifestă aceste mantide, acești dracuri reptilieni de la serviciu în viața ei de toate zilele, în viața ei familiară? Că, în primul rând, că nu separă rolul, nu separă, Ră- este ea sub mind control, este ea gestionată dinăuntru, are programele lor înăuntru, astfel încât nu mai este o separare ce este job, ce este ea, ce este în timpul liber, familie, pur și simplu acționează ca un întreg. Um, Câteodată face și posesii, dar nu o scoate din corp, pur și simplu o aplatizează și intră, acționează. Polițista de la serviciu continuă să rămână polițistă și acasă și în societate, da? Da, dar nu are, deci nu e cu finanța de militarie, e ca și cum e cea care fluidizează, ca și cum ar fi un canal pentru anumite frecvențe de ordine, de disciplină, de seriozitate, ca și cum n-ar avea timp de lucruri mici ce trebuie să conducă, să meargă, să fie pe direcție. Simplu, clar, nu ordonat. E un sistem, cumva, e sistemul, e al, Sistemul este și se manifestă același sistem și în viața ei de toate zilele, în viața da. familiară, să spunem. Mhm. E sub influența sistemului. Din care cauză nu s-a prezentat dracoreptilene, mantidele la prima scanare? Ei sunt timpul liber. Ea Mhm. nu are timp liber, dar ei au timp liber. Ea funcționează pe algoritm. Ea atâta timp cât este cu câinele și are coiful, coarnele și implantele ei pot și ei de o grijă că ea face ceea ce trebuie. Se îngrijorează când se dă jos de pe câine, atunci se alarmează. E ca și cum ea poți duc oriunde să fac orice atâta timp cât e cu câinele. Cu câinele se simte în siguranță, da? Mhm. Da. Bine. Cristina, mergem la acel moment când pentru prima dată se face punctă de conexiune cu Baal la 3, 1, 2 și 3. Ok, ok. Suntem în China. Da, e diferit, din cauza că la ei sunt diferiți ani, nu știu cum să mă raportez. E dinastie 300,
și mm, mai vine anul 800 cumva, an european. Anul european, asta am vrut să-ți spun și mie ce mi-a venit. Cum o vizualizezi? Este Ok, suntem la o intersecție. Ok, văd o femeie care își purta copilul în spate, înfășurată pe spate. E un peisaj de țară, cu noroi, cu specific, muncă, trudă. Ok, era entitatea locului Bal acolo. El aducea prosperitatea, fertilitatea locului și s-a născut acolo. el aducea sau el pur și simplu era socotit ca cel care aduce? Era entitatea locului, avea în grijă Mhm, locul. mhm. Da, dacă vrea să aducă secetă, o să aducea secetă. Dacă vrea să prospere, prospera în funcție de voia Mhm. lui. Care este momentul? Este însăși decizia de a se, prin acceptul contractului de încarnare, automat a fost impus Baal. O parte și o parte din cauza că mama ei, în momentul în care ea s-a îmbolnăvit, o invocat, o plâns în fața zeului, o aprins și anumite pețișoare din alea și l-a rugat pe el să aibă grijă, că i-o dă lui, cumva i-o predat-o. Asta mi-a venit și mie, că i-a oferit. O, mhm. Cum se manifestă această punte de legătură dintre ea și Baal mai târziu și în alte încarnări? Accesează următoarele încarnări pentru a vedea. Ok, deschidem un coridor lung, era Da. închis, La 3, spațiu-timp. 1, 2, 3, ai multe uși care corespund cu încarnările ei, pe fiecare ușă va fi scris unde se manifestă în încarnare Baal. Accesează aceste camere, aceste uși, le deschizi la 3, 1, 2, 3. Ce vizualizezi? Ok, ca să pot să le văd pe toate în același timp, ne-am și ridicat și unii Mhm. s-au deschis, ele s-au luminat și mai mult pe zona de um, Pakistan, India, Persia, zona de arabă, Arabia, cu el, orientală. Cumva nu-i plac neapărat zonele tare friguroase lui. Ok, în majoritatea are momente de țară, de vieți la țară, de muncă, de trudă. Este purtată și pe războaie, este și general. Acolo o impregnat-o cu o anumită vibrație de rebeliune, de a fi reprezentant a autorității pentru alții, să facă dreptate pentru alții. O simțit atunci cum canalizează nedreptatea altora și cumva prin cât de multe nedreptate simțea canaliza, pe atâta era m, dispusă să dea, se făcea puterea pe plus, să împartă dreptatea, să o facă. Numai că, na, dreptatea era pe de altă parte că o omora și dădea foc la satele inamicilor.
Era doar un instrument. Mhm. Au avut și vieți de hoți, de har, de mămii, ok? De morminte. Nu au avut și vieți de violator, în sens că parcă au pregătit-o pe toate nuanțele justiției să le cunoască frecvențele. Ca și un sfânt când este încarnat, să aibă toate viețile care trebuie pentru a avea compasiunea și ajutorul. Așa și un justițiar, toate nuanțele de suferință prin tâlhărie. Mă auziți? Da, da. Andreea vizualizează. Cum Da. reacționează ea la toate aspectele ei care le-a... Se regăsește, zice că are sens de ce mă comport așa și zice că are sens de ce o și închis oșile să nu văd lucrurile astea, fiindcă Mai iese mult de foarte ochi. multă energie negativă acum. Noi umblăm prin locurile astea, iese negru, negru, tăciune iese de acolo. Sunt unele vieți pe care ea nu vrea să le acceseze din cauza că sunt prea grele, prea cu energie negativă. Deci care e sens de ce le-a acoperit, fiindcă altfel n-aș putea să împart justiția. Își dorește careva schimbări pentru ea. Deci că, da, nu mi-am dat seama, dar eu eram din ce în ce mai mult acaparată de umbra. Ca și cum tot dacă luminezi nu-ți dai seama cât de întuneric, cât de mult întuneric provoci, umbră faci. Își mai dorește acel câine să fie tot timpul călăuză. Da, și-l dorește. Îi impune teama, frica, control prin ea. Deci că nu renunț la autoritatea mea. Câinele este făcut pe autoritatea ei. E ca și cum s-a dezvoltat din sămânța ei. Mhm. Cumva o da la schimb puterea ei ca să aibă câinele. E înăuntru câinelui. Oricum își mai dorește această legătură cu Baal. Nu înțelege, um, nu înțelege, nu are contractul, trebuie să vadă contractul și eu Mhm. planificat cu un bal ca să iau o decizie dacă Mhm. să întrerupă contractul sau nu. Bine, să mergem la 3. În momentul preîncarnal din acea încarnare când are pentru prima dată conexiunea cu Baal, la 3, 1, 2, 3, o vizualizezi pe Andreea. Da, ok, ca și cum suntem sus și vede de sus pământul. Fiecare pământ are câte o pecete și hotărăște să ducă ea acolo. Hotărăște ea sau îi se impune careva condiții. Ea hotărăște. Au scăpat de un contract cu niște insecte, avea conștientizare și au hotărât să ducă acolo. O să că mă descurc eu. Să discuți. Își dorește să fie informată despre toate consecințele care vor avea loc. Îi putem oferi această informație, o acceptă.
Ok, zice că își oferă o parte din ceea ce i-am arătat noi, din ceea ce am mai accesat, dar tot nu știe finalul ce urmărea Bal. Își dorește o vizualizare totală într-un portal experimental. Ca și cum ar fi terminat toată experimentarea lui cu Bal până la capăt, să vadă ce Da, a ajuns. da. Da, vrea să se uite la capătul celălalt al liniei. Mhm. Bine, la 3 deschide un portal experimental. 1, 2, 3. Îl programăm pentru a vizualiza toate consecințele de contract cu BAL. Poate intra la 3 în acest portal. 1, 2, 3. Activez funcționarea acestui portal la 3. 1, 2, 3. De cât timp are nevoie pentru a vizualiza? Poți să număr până la 3. Încă 3 încarnări, da? Nu, poți să număr până la 3, că nu le Aha, face, doar le vede. da, bine. La 3, până la 3 va vizualiza toate consecințele. 1, 2, 3. Poate să iasă din portal la 3. 1, 2, 3. Care este părerea ei? Ok, era un contract primat pe 1831 de vieți cu Bal. Și-o purta prin cele mai grosiere munci de jos, cumva, prin munca de jos, de la țară, o împământenea, o făcea prietenă cu pământul, o conecta cu toată lumea, ca apoi să poată să scoată un simț de dreptate din ea, fiind conectată la ceilalți. În felul ăsta era planul ei. Urma să fie sacrificiu arsă pe rug, practic, mai multe vieți. Să ardă ea toată energia lor. Cumva, energia se urcă pe ea ca o flacără când arde pe rug și acaparează face întuneric, o corupe, devine întruchiparea răului. Cumva, întruchiparea lui. Zice el că și am fost transformat tot în zeu rău de oameni. E tiparul meu pe care îl pun și eu la ai mei de subordine. Ce Fiindcă își cu dorește? asta mă hrănesc. Ia vreo decizie? Să mai conlucreze sau să nu mai conlucreze cu BAL? Deci că nu are nevoie de asemenea experiențe. E drăguț să cunoști lumina întunericul, dar nu atât de mult. Ci că 50 de vieți din... e destul Mhm. pe toate nuanțele din întruchiparea răului. Poate lua decizia în momentul când îi se oferă contractul de încarnare să accepte altceva. Decizia de încarnare o poate lua singură, este hotărârea ei, dependență de ce vrea să experimenteze, ce vrea să vadă, să cunoască, unde vrea să se nască, vrea să-și activizeze deciziile pe linia temporală. Da, vrea să schimbe linia, da. Bine, la 3 activizăm toate schimbările pe linia temporară 1, 2, 3. Sincronizăm aceste schimbări în trecut, prezent și viitor. 1, 2, 3. Și la 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3. Scanează odată frecvențele reprezentanților lumilor întunecate inferioare. La 3, 1, 2, 3. Care sunt? Mm, ok, mm, sunt cele astea a sistemului. Mhm. Cele sistemului. Mhm. Ca și cum și la școală eu fost dată în programul.
Mhm. Bine. Și la 3 mergem în acea încarnare, în acel moment unde se face puntea de legătură cu acest sistem. 1, 2, 3. Ok, are mai multe în paralel, cumva. Cumva din viața asta are mai multe ca o rază de soare, ca razele de soare sunt deschise punțile. Nu e deschis linear, ci e deschis mai mult în ca Paralele. raze, da, um, centru, ca orele. Mhm. Au ceva comun, toate. Elemente aduse aici împreună, înodate, ca ea să poată să fie ființa din ziua de astăzi, dar poate să fie și un om bun cu compasiune. Pur și simplu îi amplifică forțele. Nu erau inițial făcute, planuite să fie de entități cu scop anume, mai ales după ce o schimba linia cu bal, ci pur și simplu ei au citit în câmpuri, ei s-au dus pe timpul ei, în informațiile ei și au făcut legături cu acele lucruri, evenimente neplăcute. Adică la un moment dat era un viol și au făcut puncte cu acel viol. Cu orice moment de neputință pe care l-a simțit ea cu un tată care era bețiv, în care a bătut-o, trebuia să se ascundă, în care și-a văzut sora în necaz. Război, a fugit, a fost refugiat, la Cine multe eu? evenimente. Mhm. Evenimentele astea sunt condiționate de cineva anume din sistem? Organizate, dacă avea Da, entități acolo. da. Păi ea, nu, din câte văd, are vieți libere, dar gen entitățile locului, entitățile războiului, totul l-a simțit. Nu a fost un manipulator bun a energiei, Mhm, spațiu-timp, canalizator, manifestator. Pur mhm, și mhm. simplu avea ca și cum ar fi contracte provizorii în funcție de situație, de jobul pe care îl lua, de cum își câștiga banii, de ce familie intra. Cristina, mergem la un moment până a se forma aceste bifurcări, unde are o experiență slabă de viață, Mhm, la 3, 1, 2, 3. da. Cum o vizualizezi pe Ioana, pe Andreea? Păi suntem deasupra, le avem pe toate în paralel, așa ca pe o hartă a Mhm, vieții ei, mhm. vieților, drumului, și le avem pinuite ce trebuie să schimbe, ce este în momentul de față, ca punte sunt evidențiate. Putem scana aceste ramuri de linii temporare cu fiecare problemă cu care se ciocnește. Da, Să o facem la 3. 1, 2, 3. Am extras un șir de programe. da, Cristina, mergem la un moment când aceste linii paralele nu mai sunt, este doar una singură. La 3, pe linia temporară a ei, în trecutul ei. 1, 2, 3. ok. De la naștere până la grădiniță. Mhm, așa. Erau în formare trei linii
dar atunci nu era nimic Mhm, mhm. manifestat. Facem contact cu Andreea. Da, Andreea vrea să obțină experiențe care vor putea da ajutor pentru a se determina în existența ei în viitoare. da, da, îi transmite. Acum pricepe cumva și am întrebat-o și pe Andreea, cea de lângă mine, nu numai pe cealaltă de atunci, Mhm. gen dacă pricepe ce vrem noi să facem, Da, încotro ne ducem cu toată treaba, deci facem sesiunea, ne ducem în stânga, în dreapta, în trecut, în viitor. Deci că dacă văd că vreți să mă eliberați de entități, de legături, da. influențe, ca și niște substanțe sau prieteni negativi. Putem oferi un portal experimental care va fi programat pentru a primi experiențe în dependență de toate programele care le-am extras din toate liniile paralele. Își dorește aceste experiențe pentru a găsi soluțiile de le... Da, Mhm. Bine, deschid la 3 un portal experimental programat pentru a găsi soluțiile problemelor care le-am scanat la 3, 1, 2, 3. Poate Andrei intra în acest portal la 3, 1, 2, 3, activizez acest portal 1, 2, 3. Cât timp are nevoie de a experimenta? 64. 64. Număr de la 1 la 5, timp în care Andreea va experimenta timp de 64 de încarnări. 1, 2, 3, 4, 5. Poate să iasă din acest portal la 3, 1, 2, 3. Își dorește aceste experiențe pe linia ei temporară, să o activizeze. Hai să văd ce s-a schimbat. Mhm. Zice că nu s-a schimbat nimic, doar le-am văzut, le-am Mhm. făcut acolo. Da, zice că știu cel puțin 3 căi prin care să nu mai fiu, să-mi continui viața, fără să fiu în colaborare cu ei și să am porți deschise cu acele energii. Au priceput cumva că noi mergem, cum mergem înainte și înapoi și zice că pot să facă singură lucrul ăsta, să permute exact lucrurile Mhm. de acolo care sunt nevoie schimbi. Deci că mai înainte zicea, înainte de a intra în portal, avem să cred că tocmai ce ceream eu de la alții trebuie să fac eu. Da. Cumva era o anunțat-o sistemul, ceva neregulă. Bun. Putem activiza aceste Da, experiențe. da. La 3, activizăm 1, 2, 3, sincronizăm cu linia temporară trecut, prezent, viitor la 3, 1, 2, 3. La 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3. Cristiana, mai scanează odată frecvența reprezentanților lumilor întunecate inferioare la 3, 1, 2, 3, 0. 0. Da, dar Nimic. sunt amprente energii. Bine. Își dorește să mai păstreze experiențele din linia temporară veche. Mm, nu. Experiențele nu. Nu, deci de acele evenimente reale, nu. Nu. Cumva ar fragmenta toată linia ei și ar ține cele benefice. Bine. O, Mhm, mhm, bucățele mhm, care vrea mhm. să le Bine. elimine. La 3, formez din materie absolută un filtru pentru a filtra toate evenimentele pe care își vrea să le, informații despre elemente care își
vrea să le păstreze. 1, 2, 3. Extrage aceste informații la 3. 1, 2, 3. Putem arunca și liniile temporare vechi în portal. În bucățile alea, da. Da. Bine, la 3 deschide un portal de anihilare. 1, 2, 3. Poate arunca în acest portal tot ce este pentru ea deja neînsemnat. 1, 2, 3. Închidem portalul la 3. 1, 2, 3. Așa? Îi place portalul Îi place. de anihilare. Mhm. Îi dai idei, îi trezește în sens că vrea și ea să acționeze, știi că poate. Și cu portal de experiment și cu portalul de anihilare. Și Bine, că da, e bună când întâmpină niște probleme să mai facă portal de experimente. Da, da. deocamdată vede pe asta de anihilare foarte potențial, cu un potențial mai mare. Bine, la 3, Cristina, te deconectezi de această frecvență. 1, 2, 3. Cum scanează frecvența dezincarnațiilor la 3. 1, 2, 3. Erau înainte multe. Acum este doar nu amprentă, nici nu e amprentă. E ca și cum ar avea câmpul deschis pentru toate evenimentele din trecut, dar asta din cauza că nu am lucrat acum cu ea. Nu le avea. Avea Își, 3 dezincarnații în câmpul înainte, mhm, acum e ca și cum linia toată deschisă. mhm. Își dorește să închidă accesul la această linie? Da, Bine, o poate face la 3. 1, 2 și 3. ok, comandă s-a închis, zici că pot să deschid când doresc, dacă am nevoie. Mhm. Bine, acum deconectează de la această frecvență. 1, 2, 3. Scanează la 3 frecvența tuturor loviturilor magice, tuturor influențelor magice, de orice formă și orice tip. 1, 2, 3. Da, avea înainte. Um, Încă mai sunt aici, le găsesc ca energie. Nu sunt active, adică are informația despre ele în sensul ăsta. Mhm. Foarte multe înjurători, foarte multe blesteme, foarte multe... Din A, sistem. Din da, și sistem. pe egregor, că voi ăștia... Mhm, mhm. Voi ăștia cu... Da, erau niște forțe care acționau toate blestemele astea și vorbile aruncate de toți oamenii despre ei îi afectează, mai ales că nu sunt atenți la energia lor când sunt și ei mai conectați la sistem. uh, dorește să mai păstreze careva informații de pe Nu, această zice că frecvență. da, îi se bucură că e conștientă de aspectele astea, zice că da, nu am realizat, nu mi-am dat seama, eram cu Mhm, casca, eram pe câini, nu-mi dădeam seama. Toate erau ca și cum îi vedea pe ceilalți, ca și cum ar fi geloși, invidioși, mhm. ca și cum ei ar avea ceva în neregulă și au ceva contra ei. Această informație nu afectează destructiv, da? Mai mult. În momentul de față, nu. Mhm. Zice că dar e bine să nu o lasă să adune. Oricum, poate lucra cu portalul de dezintegrare singură și poate lua decizia singură ce poate face cu această informație, da? O trimite pe portal. Mhm. Foarte bine. Sunt la 3, deconectează. Deconectează această frecvență la 3, 1, 2, 3.
Acum scanează frecvența tuturor chipurilor, implantelor, convertoare de energie de orice tip și orice scop. 1, 2, 3. Da, are un chip la gât și o bandă. E și chip în spate, dar sau mai mult în mijloc la gât, dar e și ca o bandă colier prin control a sistemului din care face parte. În ce cauză s-a păstrat aceste chipuri? Ca să lucreze. E decizia ei să o păstreze? Ea era conștientă că acceptă o energie. Nu știu cum s-a materializat în felul ăsta. Își, își Sub dorește să mai păstreze? Nu. E că o să-i păcălesc singur. O să pună în, cumva legătura care se face în câmpul ei. Pune acolo nu implant, un program, ea, o lumină în care să spună că totul este bine, că încă este chipul acolo. Vrea să ducă în eroare, da? Da, da. Dar conștientizează faptul că prin ducerea în eroare se duce și ea în eroare. Poate fi un program cu două activități. Nu că lepește, zice că lepește pe partea cu ei, e activ, pe partea ei nu e activ. Cumva e pe suprafață netedă. Își dorește să programeze acest chip pentru faptul când va putea fi cu activitate destructive pentru ea să se autodistrugă? Da, în sens că pot să iau să perceapă tot timpul ce energie vine de acolo Mhm, și mhm, dacă mhm. consider că este pericol, da, o să, normal că nu o să se distrugă ea. Foarte bine. Este decizia ei. Poate la 3 să programeze în așa fel cum socoate e de cuviință. La 3, 1, 2, 3. Ok, îl arde, Mhm, pune acolo un petec de unde au venit, dar în afara câmpurii, cumva, mhm. da. Cristina, mai scanează odată această frecvență la Andreea. 1, 2, 3. A fost doar un chip sau mai este ceva? Păi înainte era multe, acum Mhm, după toate intervențiile nu era decât asta. mhm. Bine, bine. Deconectează la de această frecvență. 1, 2, 3. Acum scanează la 3 frecvența tuturor entităților parazitare fără inteligență. Sforme larve și alte paraziți astrali. 1, 2, 3. Ok. Au fost niște furnici, sunt niște urme amprente de unor furnici pe ea care au dus zahăr. Pe ea, în timp ce dormea. Care era acțiunea asupra ei acestor furnici? Ce disconfort îi aducea? Mm, nu, e ca și cum e discomfort, hai să mă gândesc. Ai luat niște forme când din ea o elimina mai multă energie. Chiar dacă erau negative pentru ea, tot îi lua energie. Mhm. Se simțea mai obosită dimineața.
Își dificultate în adormire, în gândire, în recepționare a comenzilor, în luciditatea ei. își dorește aceste pornici să le mai aibă în câmpul ei? Nu, Poate încerca să le elimine singură? dar zice că voi stați acolo, așa, adică energiile, Da. Este pentru dă de ca... pe ea, Mhm, mhm, dă de pe ea toate programele care au atras fânecile. mhm. E ca o rochie plină de măzgă. Deci că acum să fac portalul. Ok, da comanda să intre pe Mhm. Foarte bine. portal. Cristiana, mai scanează odată corpul mental, câmpul mental, la 3, de programe destructive, 1, 2, 3. Am multe cu potențial, adică orice frecvență poți să conține și o poți să depinde dacă explodează sau nu explodează, dacă se mai duce pe nervi sau nu. Vrea să-și mai păstreze careva din programele astea destructive pentru ea. Mm, nu, e ca și cum ce ar trebui să facă ar fi spațiu, să fie aibă un spațiu dinainte de a intra pe programele respective. Ca și cum dacă intră în spațiu furiei, să nu acceseze imediat furia, să aibă timp, acel timp de gândire și de a Mhm. alege, nu fac lucrul ăsta. Vrea De a un lărgi programul, cumva că nu e algoritm, scurt. vrea un algoritm mai complex pentru fiecare programă ca să, ca să poată lua decizia de a-l activa sau nu. Da. Asta i-ar reduce discernământ mai mult din cauza că ar avea control, ar fi alegerile ei tot Mhm, timpul de a intra mhm. sau nu intra într-o situație. Atunci le poate reprograma aceste programe cu algoritmul optimizat pentru a avea timp de a-l procesa. La 3 efectuează asta. 1, 2, 3. Vede programe sunt destructive total pentru ea. Nu. Mhm. Bine. Cristina, la 3 scanează emoționalul ei. La 3, 1, 2, 3. Sunt emoții destructive pentru ea, înscrise în câmp. Mamă, are o forță. Ca și cum canalizează prin centru ei de putere acea energie, acea emoție și o trimite ca niște cuțite, energie atât de ascuțite încât provoacă răni, dacă vrea, în câmpul celuilalt. Își dorește să păstreze aceste emoții destructive pentru ea. Conștientizează că poate face probleme karmice cu ele. Păi și că credeam în karmic că este doar dacă accept. Cum să facă karmic dacă eu nu accept? Deci ca să nu formez karmic, trebuie să am discernământ. Într-adevăr, nu lovesc, dar eu tot vreau să am puterea asupra mea, în sens că dacă acționează o entitate prin acea persoană, eu tot trebuie să nu iert, să opresc atacul dacă este. Eu trebuie să învăț să gestionez um,
energiile, frecvențele care am de-a face la muncă. Nu că să ies de pe atac, să nu mențin Mhm. din cauza că eu trebuie să atac. Nu e ceva ce pot să elimin și să nu o țin în câmpul meu. Pur și simplu e vorba de gestiona mai bine, de a aduce foarte mult Mhm. discernământ. Mhm. Își dorește o experiență pentru aceasta mai vastă. Și experiență, dar tot așa și un sistem de gestionare ca să nu fie acaparat de cele emoții, să aibă timpul, cumva să oprească timpul să știe unde să dea, ce să dea. Bine, o poate face într-un portal experimental, ce-l dorește. Da. Bine, la 3, deschid un portal experimental pentru Andreea. 1, 2, 3. Este programat conform necesităților ei pentru gestionarea emoțională și a programelor legate de aceste emoții. 1, 2, 3. Activizăm. De cât timp are nevoie în acest portal să experimenteze? 31. 31. Voi număra de la 1 la 5 timpul în care va experimenta Andrei timp de 31 de încarnări. 1, 2, 3, 4, 5. Poate ieși la 3 din portal. 1, 2, 3. Este satisfăcută de experiențele pe care le-a obținut în acest portal. Da, este. Bine. La 3, activizăm aceste experiențe pe linie temporară. 1, 2, 3. Sincronizăm cu trecutul, prezentul și viitorul ei. 1, 2, 3. Ok. Așa. În momentul de față sare în sus. Țopa e pitocuri, dar țopa e. Cristina, Da. la 3, cheamă în fața ei părinții ei, mama, tata și fratele sau sora. Fratele, 1, 2, 3. Observi careva relații karmice dintre ei, Neînțelegere, da, energii. Am, energii. care mi erau înainte, Mhm, acum nu sunt. Ea face, pocnește din degete și să restabilește raportul dintre, deci că fără karmi, fără. Mhm. mhm, mhm. Vrea să informeze părinții și fratele despre purificarea ei. Da. La 3, formează câte o sferă din vibrație absolută. 1, 2, 3. Informează că toate informația din această sesiune. 1, 2, 3. Și le oferă lor ca informație. S-a schimbat ceva. Ok, fiecare o primește, o ține în mână mai mult, o analizează, își mai amintesc câte ceva, își mai amintesc evenimente din viața lor cu bile asemănătoare, fac corelații și încep să o accepte înăuntru. Deci că foarte bine și decizia luată pentru tine, noi le respectăm. Andrei își dorește un schimb de energii cu părinții și cu fratele. Întreabă, adică schimb de energie. Adică bile de lumină să-i dau și ei să-mi dea înapoi. Da, un schimb pentru a regla toate conturile.
Nu înțelege. Zice că dacă este karma, pentru ce mai este karma? Adică să-mi plătească ce mai avea pe datorie sau în sistemul lor? Să facă schimbul de energie, dacă sunt careva datorii, pentru a fi niște relații cât se poate de neutre, bune. Zice nu. Nu. Bine. Nu, zice că o dă din degete, click, și zice că le-a disolvat. Da. Minunat. Minunat. Și poate la trei l-a rămas bun de la ei și îi pot pleca. 1, 2, 3. Acum, la 3, invităm în fața ei pe socri, soțul, copilul, mătușa, ei, mătușa soțului. 1, 2, 3. Este Ok. relațional careva probleme între ei. Nu, din contră, e energia m- O percepem mai deschisă. mai deschisă. Da. Poate efectua pe același algoritm, aceleași proceduri de informare. Se uită și la el și la ea. Se uită ca și cum ce au lucrat cu energia ca niște sculpturi și investigează ce o schimbat. Și, aha, voi așa ați făcut aici. Voi deciziile astea le-ați luat. Ok, le dă la toți pe la de lumină cu Mhm. informații, cu ce au schimbat. Zice că da, hai să ne jucăm frumos. S-a schimbat relațiile dintre ea, adică energiile dintre ea și socre. Nu toate. Nu, o parte. Sunt careva care Ce trebuie să-și regleze socre la ei. mhm, mhm, clar. Puncte de vedere. Relația cu soțul, cu fiica, s-au Mai zice că schimbat. eu sunt o mamă bună, Mhm. am avut programe mentale mai bune. Cu ce am avut la îndemână, am fost o mamă bună cât se poate. Uh, Zice că în comparativ cu alte vieți, chiar foarte decent. Se uită și zice că nu e o scuză, fiindcă trăim vremuri pașnice și că aș fi putut mai mult, acum pot mai mult. Mm, Își dorește o experiență mai bună pentru a fi o soție și o mamă cu mai mare experiență. Ok, se uită la energie, zice că nu neapărat să fiu eu să fiu pentru ei, ci eu să fiu eu bună cu Mhm. mine, adică dacă am problemele, reglamele, nu reglate, lucrurile reglate în câmpul meu, nu mai atrag de la ei nici alte vibrații. Nu mai schimb, nu mai spun altcuiva să se schimbi, că trebuie să mă schimb eu. Este mai simplu și asta e soluția de a te schimba, a schimba atitudinea. Nu a schimba lumea, a te schimba tu în Da, și gândire. atunci, nu că sunt o mamă, mă transform în ceva mai bun și eu devin, pe limbaj popular, o persoană mai bună. Mhm, mhm. Conștientizează acest fapt, da? Da. Minunat. La 3 și-a rămas bun. 1, 2, 3. Cristina, scanează care este nivelul de conștientizare inițial până la sesiune și în momentul dat, pe scara de la 1 la 10. Ok, la început era 3,6-3,8. Se ducea și la 1,6. Am înțeles cel mai 6.
Și acum e la 8.7. Mhm. Care este, scanează nivelul energiilor chakrale la Andreea, la 3, 1, 2, 3. Ok, variază. 97, 97, 98. La chakra gâtului e 100, 98, 97. Mhm. Bine, Cristina, la 3 deschide un flux din vibrație absolută care spală toate resturile energetice, toate amprentele energetice vechi, negative. 1, 2, 3. Se energetizează câmpul ei la maxim. Ok, Așa. La 3 se sincronizează toate energiile proprii cu energiile noi și toate chakrele între ele. 1, 2, 3. da. Practic a fost așa ca o explozie, ca o bombă. Mhm. Cristina, mergi la 3 pe linia temporară a Andreea la jumătate de an în viitor. 1, 2, 3. Cum o vizualizezi? Mm, ok, nu e ceva, nu e ok. Ai în luptă cu niște crocodile. Luptă cu crocodili, Da, ei bate pe toți. Crocodile. crocodile din sistem. Da, cu entitățile, nu cu oamenii. Mhm. Prin crocodili luptă, specie lupta dintre ea și sistem. Ea nu mai corespunde vibrațional sistemului în care activează, da? Corespunde, dar se ține cumva verticală pe a împărți justiția de a fi reprezentant, apărătura oamenilor, părților Mhm. subliminale. Da, să mă uit să văd ce face în fizic, deci Da, ce se da, întâmplă, ce are, da. poate nu e așa de grav. Ok, ca și cum um, unii observă în sistem neregulă, de exemplu, niște hârtii, dacă este un inculpat adus și trebuie să facă niște formulare, dacă un coleg nu a fost responsabil, îl ia la răspundere, îi spune că te raportezi dacă nu o faci aici, a fost treaba cum trebuie. Ok, e mai impunătoare. Se ia de lume dacă aruncă pe stradă câte ceva. E foarte atent la detalii. Ok, nu-ți dă seama că e foarte... Nu-ți dă seama. Ea din dorința de a face ea ca parte subliminală, face lucrurile astea. Păi și de asta ar fi rolul meu. Chiar dacă deranjez să-mi fac treaba. Ok, m-am uitat în viața de zi cu zi, în familie, o văd mângâind copilul, nu se bagă tare mult în viața bărbatului, îl lasă în plata lui, nu e mai femeie cumva în familie, pe rolul de puțin gospodină, își încearcă să-și ia o nuanță. Mhm.
mai joacă telefonul un rol important în viața ei? Au schimbat direcția, de sensul că tot folosește telefonul, dar îl folosește cu interes de serviciu. Mhm, mhm, Citește tot felul de articole despre copii, despre parenting, despre cum te dezvolți tu. Dar în momentul în care vede că are fata nevoie de ceva, îl lasă deoparte. mhm. Ok, nu mai este în procentaj de 30 ceva la sută implicat pe telefon. Doar îl folosește pentru a crește. Da. Mhm. Bine. Cristina, la 3 suntem aici acum 1, 2, 3. Care este perioada de asimilare a energiilor noi Între la... 7 și 9 luni, la cele mai mari, cumva tot sistemul ăsta juridic autoritar din ea se stabilește pe o perioadă mai lungă de timp. Pe roțile mai mici, pe familie, de la 3 săptămâni la 3 luni, Mhm, cu unii oameni din prima întâlnire se își reface, se rearmonizează. Văibuiește cu unii care sunt gata să văibuiască și ei Cristina, mai întreabă rapid. pe Andreea. Își dorește o experiență mai vastă de activitate, pentru activitatea ei în sistemul în care activează, La ce te referi? la conlucrarea corectă cu sistemul, cu oamenii. Zice că da, totuși ar trebui să-mi schimb direcția, că văd că sistemul e făcut în noi pentru că să tragă la răspundere oamenii, cei ca din contră, sistemul e făcut ca să mențină sistemul cum trebuie. Deci eu dacă împart justiția, oamenii nu o să mă simtă de partea lor, o să simtă de Mhm, partea de mhm. sistemului. Și atunci poate că ar trebui să abordez invers, să închid ochii, fiindcă ei sunt oameni și au și ei entități, să fiu cu mai multă compasiune. Deci că da, așa asta o metodă pe care aș putea să o abordez. O poate face efectua singură, are deja experiența. Da, trebuie doar implementat. Cumva să uită la că și alți oameni sunt obosiți când sunt la volan din cauza Mhm, că sunt și ei părinți și în noaptea respectivă au stat din cauza fetei lor, mhm. din cauza că era bolnavă. Trei și au stat. Și atunci au încălcat legea. Mm. Va fi în stare corect să își efectueze activitatea. Dacă le răspund cu bine, deci, ok, mai degrabă răspund cu bine. Da, vreau să adopt așa. Bine, este decizia ta, o poți lua. Mhm. Bine, Cristina, întreabă pe Andrei, mai putem face ceva pentru ea în sesiunea de astăzi? Ok, să că ea încă își aduce înăuntru ei compasiune, lumină, ca să fie o persoană bună. Corectă. Își aduci mici flăcări. Ok, și pune filtru de iubire, corectitudine, da. Iubire necondiționată, da? Da. Bun, să o întreb dacă mai putem face ceva pentru ea. Da? Deci că nu, mi-a dat ustensilele de acum pot să fac eu. Da, oricum ne luăm la 3, rămas bun.
La 3 ne luăm rămas bun de la Andreea. 1, 2, 3.